Așa cel mai frumos program din partea mele pentru frățiorul nostru, pentru Vivan, pentru sărbătoritul nostru și toată familia lui frumoasă. Ține fondul, mai față. Astăzi este... Mai nu puțin reverb. Mai dă reverb la voce. Astăzi este ziua mea, na, na, na. Reverb la voce. Astăzi este ziua mea, fericită-mi inima, na, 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 na. Mai dă reverb. Și-a venit toți frații mei, și-a venit toți frații mei care mă mândresc cu el. Ia-uzi, Vivan, strofa asta. Și-am avut mare plăcere mie să-mi cânte să faci o privire. Ia-ți cu mine strofa asta cea mai frumoasă. Fondul în față. Păi s-a văzut și mă iubi, la ziua ia-ne ține de la Bebe pentru frățul lui Vivan, 2 milioane să rămână din socleși de mine. Și nu e pentru Vivan în mod special. Păi și nu e vorba de că e ziua lui Vivan, că e ziua lui Vivan. Ia o națiune de la sărbătoritul nostru în deschiderea lui Lele, 2 milioane până la 3 milioane, 4 milioane, 5 milioane să rămână din suflet de la sărbătoritul nostru. Fa major, da? Ia. Am trecut prin multe în viață, dar am ajuns ca să fac față de dragul la familia mea, că aia e puterea mea, s-audă toată lumea. Astăzi este ziua mea, nu e vorba de lovele toate, dar ea l-am adus fărele, s-audă toată lumea. Astăzi este ziua mea. Ia-ne ține de la Vivan pentru frații lui, pentru Buze, pentru Spaniolul, pentru Mirel Țugui, Bogdan Scarlat, Bebe Chiruj, Mari Nebunu și toți prietenii lui, și pentru Termofan și tot neamul din Gălbinaș. Vreau puțin atenție la strofa asta, cea mai șmecheră strofă din partea mele, pentru toată familia lui Vivan în mod special. Puțină tot mai cer.
pus viața la încercare, dar am rămas tot în picioare. Am rămas tot în picioare, că mi-e numele prea mare, s-audă toată lumea. Țin atenție, te rog din suflet. Am strâmpat asta cea mai adevărată pentru Bibanu și toți frații mei. Să știe Bibanu că sunt alături de el, pentru că e la mijloc. Frățiorul meu Sasha, care am crescut împreună, și dacă ăla e familia mea, e și Bibanu, bineînțeles. Ia. Ce bine mă schimb cu ei, Doamne, cu toți frații mei. Moare lumea, moare, moare, când am frații cu valoare, s-audă toată lumea. Astăzi este ziua mea, astăzi este ziua mea, fericită de inima. S-audă toată lumea, astăzi este ziua mea, astăzi este ziua mea, fericită de inima. S-a văzut ce n-m-a iubit, după mine a venit să trăiască frații mei, care mă mândresc cu ei. S-audă toată lumea, frații mei sunt viața mea. Ia-o cine? De la Bibanu, încă 1 milion până toți frații lui, toată lumea prezentă. S-audă toată lumea, astăzi este ziua mea, și nu e vorba de bani, e familia lui Bibanu. S-audă toată lumea, frații mei sunt viața mea, și nu e vorba de bani, e familia lui Bibanu.